În acest videoclip o să vă arăt cum să curățați cuțitul de la acest trimmer, cum să desfaceți acest trimmer și să-l curățați și în interior complet, iar apoi cum să-l ansamblăm la loc. Este vorba despre modelul de la Babyliss Pro. Haideți să trecem la treabă. O mică introducere, dacă v-a plăcut tot ceea ce am făcut până acum sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați să dați un like, un share sau să vă abonați la canalul meu, m-ar ajuta foarte mult. De ce aveți nevoie este de o perie, o șurubelniță astea și ulei la sfârșit pentru a pune în zona cuțitului. Hai să trecem la treabă. O să desfacem aceste două șuruburi prima dată. După ce am desfăcut aceste două șuruburi, am dat la o parte cuțitul, iar apoi tot ce trebuie să facem, luăm pierea și curățăm. După ce am curățat foarte bine, trecem să curățăm și în zona din interior. O să desfacem aceste două șuruburi. După ce am desfăcut aceste două șuruburi, am dat la o parte capacul, iar acum o să îndepărtăm acest suport, această carcasă. Acum mai avem două șuruburi în zona aceasta, să le desfacem. Am desfăcut aceste două șuruburi după cum vedeți. Iar acum venim în zona aceasta. Mai avem două șuruburi în zona aceasta. Le desfacem. Bun, după ce am desfăcut acele două șuruburi, efectiv venim din zona aceasta și scoatem capacul. Foarte important, în zona aceasta sunt două piulițe care vin prins aceste două șuruburi de la cuțit. După cum le vedeți, aveți grijă atunci când curățați să nu le prăpădiți sau dacă le dați jos să le puneți la fel pe canalul lor. Le dăm jos să curățăm foarte bine, da? Uitați-le. Punem aici, curățăm foarte bine. Venim și în partea aceasta. Am îndepărtat. Ok. Și tot ce trebuie să facem este să curățăm. Curățăm foarte bine. După ce am curățat acesta, îl punem aici, da? Acum curățăm și zona aceasta. Bun, după cum vedeți, am curățat foarte bine. O să le șterg un pic. Bun, după cum ați observat, am curățat fiecare piesă în parte. Puteți să faceți asta cu un șervețel sau cu prosopul, cum am făcut eu. Punem acest bec la loc aici, în zona aceasta. Acum tot ce trebuie să facem este să punem acest suport în partea aceasta. Ok. Aici. Ok. Acum, după cum v-am zis, nu uitați de aceste două piulițe care trebuie să vină aici pe canalul lor. Bun, am pus aceste două piulițe. După ce am pus aceste două piulițe, efectiv venim în zona aceasta și punem și cealaltă parte. După ce am pus această parte, tot ce trebuie să facem, în primul și în primul rând, să punem aceste două șuruburi în partea de sus, iar apoi le punem și pe aceste din partea de jos.
Bun, acum că am strâns aceste șuruburi, venim cu această carcasă. Punem pe poziție, venim cu capacul din spate, la fel pe poziția lui și punem celelalte două șuruburi. După ce am strâns aceste două șuruburi, uscăm bine carcasa, iar apoi venim cu cuțitul mașinii. Îl fixăm pe poziție, venim cu ultimele două șuruburi. Le strângem bine. Bun, după ce am strâns foarte bine cuțitul, cam asta a fost, ștergem foarte bine și cuțitul de păr, iar acum adăugăm ulei în zona aceasta și în zona aceasta. Pornim mașina. Ștergem foarte bine și gata. După cum vedeți, cuțitul vine cu 0 gap făcut. Noi doar avem grijă să fie curat. Noi doar avem grijă ca el să fie curat, să nu aibă păr și după cum ați văzut, părul intră peste tot, se duce și în interior. De aceea este recomandat să curățăm în totalitate, cel puțin o dată pe lună. Acesta a fost videoclipul meu de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu, m-ar ajuta foarte mult. Dacă aveți întrebări, lăsați-mi în comentarii. Până data viitoare!